Psalmul 12. Până când, Doamne, mă vei uita până în sfârșit? Până când vei întoarce fața Ta de la mine? Până când voi grămădi gânduri în sufletul meu? Durere în inima mea ziua și noaptea? Până când se va înălța vrăjmașul meu împotriva mea? Caută! Auzi-mă, Doamne, Dumnezeul meu! Luminează ochii mei, ca nu cumva să adorm într-o moarte, ca nu cumva să zică vrăjmașul meu: întări Tu m-am asupra lui. Cei ce mă necăjesc se vor bucura de mă voi clătina, iar eu, spre mila Ta am nădăjduit. Bucura se va inima mea de mântuirea Ta. Cânta voi Domnului celui ce mi-a făcut bine și voi cânta numele Domnului celui prea înalt.